Una dintre cele mai cunoscute povești pentru copii, Albă ca zăpada, se joacă pe scena Teatrului pentru Copii și Tineret Căluțul de Mare din Constanța. Cei mici au ocazia să vadă spectacolul ce îmbină multe tehnici de animație, păpuși mari, păpuși compuse, păpuși alături de actori la vedere. Iar punerea în scenă urmărește firul narativ al poveștii clasice, însă într-o cheie umoristică și prietenoasă cu publicul de toate vârstele. Micuții vor înțelege că fiecare om este frumos în felul lui și că este indicat să nu aibă încredere în străini sau în persoane pe care nu le cunosc. Bună dimineața! Bună dimineața! Acum când e noapte, furtule! Dar cum s-a fi răspunde că e dimineață? E dimineață! Furtule! Scălăzatule! Ai uitat cum mă cheamă? Alba? Cum? Zăpadă! Zăpadă! Zăpadă în iulie! Dar nu zăpadă, e zăpadă! Dar voi cine sunteți? Și disciplină! Din distribuție fac parte Alina Manțu, cea care o interpretează pe Albă ca zăpada, iar alături de ea Rovena Paraschivoi, Tiberiu Roșu, Grațian Prisacariu, Ion Ciolan, Daniel Minciună, Clara Ghiuvelechian, Daniela Vlad și Claudia Brădescu. Spectacolul Albă ca zăpada este o combinație magică între oameni și păpuși, într-un decor feeric și inspirat, realizat de Daniela Drăgulescu, pe muzica antrenantă compusă de Liviu Prosi și în stilul regizoral deja cunoscut, filmic și cu mult umor al regizorului Bogdan Drăgulescu. Frumoasa prințesă, cu pielea imaculată ca prima zăpadă, cu buze roșii ca sângele și cu părul negru precum abanosul, reușește în final să se elibereze de răutatea mamei vitrege și să trăiască fericită alături de prințul Salvator. Albă ca zăpada se joacă duminică 13 octombrie în dublă reprezentare de la ora 10:30 și 12 pe scena Teatrului pentru Copii și Tineret Căluțul de Mare din Constanța. Biletele s-au pus deja în vânzare și pot fi achiziționate de la Casa de Bilete a Teatrului de pe strada Aristide Carațalii, numărul 16. Prețul unui bilet, atât pentru copii, cât și pentru însoțitorii lor, este de 15 lei.